Acum a început. Uite mă, Alexandra. Gata, a început. Bună ziua toată lumea, numele meu este Adi și o să facem un nou episod Minecraft Pușcăria. Să știți că este foarte tare. Acum nu știu dacă poți să filmezi. Păi da, nu vezi mă, uite, 17. Îi filmezi, dar poți maxim 15 minute. Așa, și asta este bucătăria. Asta este bucătăria, astea sunt celulele. În fiecare celulă este la fel, să știți. Sunt bagtit. Am făcut pe creativ pentru că nu am făcut-o pe survival, n-am putut. Este foarte greu de făcut. Mai ales pentru că este pe flit. Exact. Aici așa să ne culcăm puțin. Așa, ne-am trezit, să vedem ce fac cățelușii. Adi, Da. ia uite, am limba verde. Puțin. Așa o aveai și tu, mă, puțin mai galbenă. Ăștia sunt cățelușii mei. Cum îi cheamă? Deci, Alex, David, Andrei, Adi și Dani Den. Deci, Dani Den este cel mai bun Sponsor al meu, să zicem. sponsor, ca un fel al lui David. Așa se abonați. 6? Da. Bravo. Și nu te mai dea mare videoclipurile altcuiva. Nu, dar vreau să zic. Nu vine să cred. Ori s-a abonat și... Dani Den. Nu Dani Den, că Dani Den nu poate să se aboneze, nu știu de ce. A zis că s-a abonat Iulia și cu Denisa. S-a abonat Iulia Condurache la David Leu, să știți. Bă, să-mi bag pula dacă nu... Dacă... Bă, nu mai jura, bă, în videoclipurile mele, că ce așa este pe YouTube. Bag dacă nu... Nimeni. Dacă nu m-a Să vă sunat... abonați la ei. Cum te cheamă pe YouTube? Gafița Adrian Kobe. Acum, nu faci tu o taie așa, ceva. Îmi trimite alta, că era mai nașpa, i-am zis. Așa, și o să ne facem și un cont de YouTube și așa o să... Dar zic că de-acolo e fără și nu se deschide. Da, mă, nu se deschide. Lag. Lag. De vedem. Nu! Trebuia să lași și treci prin ușă. Lag. Deschide. Ia ține puțin asta. Uite, mă, că ești la asta minute. Tati! Deja am filmat 2 minute. Știi cum s-a oprit filmarea? Da, dau aici. Carte sau? Aici. Ce scris? Bă, de acum. Așa, și acum o să vă arăt asta, să o spargem de aici, ca să nu mai e de folos. Astăzi avem ceva treabă. Nu, cărniță crudă, ia să dăm. Astăzi o să avem ceva treabă de făcut. Foarte multă. Bine, nu chiar multă, dar o să avem ceva. Tu condu-mă acolo. O muzicuță. Baghine că nu vreau manele pe... Uite așa o să facem. Andrei. De David și-a dus tableta ta. Nu așteaptă puțin. Chiar ca un lag. Lag. Oh, pune bedrock. De ce pui, mă? Așa? Cei care o să fiu la pușcăriașii mei să nu iasă și pun bedrock. Sper că n-ai pus și de desubt. Nu, N-are cum să spargi bedrock. deloc. Și ia uite ce v-am făcut în celule, vă arăt pentru că o să pun bedrock și... Mamă! Dacă spărgeați, vă duceați naiba în void. Oh, ce șmecheri, Adi. N-aș vrea cum să spargem. Lasă-mă așa că să scădem un pic. Vreți? Vreți? Da. Ok. Bagă niște din asta. Nu, tot ăsta îl bag. Ia băgăm o muzică până, dar la mai întâi oprește filmarea. Că poți să repornești, uite, să pui pauză. Stai, că știu. Lasă-mă că vă lasă. Bă, dar nu evadați. Frații nebi, că dacă evadați, eu am să vă arăt, am eu în chesturi. Să mă dau pe survival. Ce ți-ai pus? Am fugă, am și diamond, am... Full diamond. Da, full diamond. Băi, ești prost, dar de ce crește guma? Pentru că sugi și crește gumă. Suge până.
Bă, proștule. Ce, mă? Să știți că noi avem 18 ani. Tu ai build 4? Da. Noi avem 18 ani și ăsta are 4 ani. Mă, eu, Gafeța Adriana, am 10 ani. Prieten, David Leu are 10 ani ca mine și Andrei Andrei Manea are câți ani? Gafiță Srafiță. 6 abonați și tu câți ai? 0 abonați, că n-am Da, chiar dacă ai... Am ieșit puțin ca să dăm pe survival, să vă arăt ce am în chesturi. Uite, mâncarea. Și mai am și aici asta. Băi, ești cu diamond-ul tău. Uitați ce am eu aici, totul e făcut pe survival, m-am luptat foarte mult cu zombie, ăstea sunt la căcaturi de alea verzi. Da, diamantele și iron-ul și... Iron-ul mi-a căzut de la 6 iron. Da, și diamond-ul mi-a trebuit foarte mult. Stați că mai am pe aici niște mâncare, adică nu mai am, o să mă mai lupt cu zombie și o să mă mai dau. Dar uite frate, 35 de dățe și... Ca să ne omoare cu alea! Nu ne omor. Nu vă omoară. Rămâne cu jumătate de viață. Ba nu mă. Bă, îți merge o comandă. Ce comandă? Slash clear hunger și îți golește hunger-ul instant. Nu te cred. Ba da! Ia, dai, haide. Așteaptă-te. Clear hunger. Ce faci mă, bă? Ce vrei, nu fac eu așa ceva. Hai mâncare, hai bă. Să facă la... Hunger, adică ți ia hunger-ul și viața. Stai puțin. Nu aici. Dar și nu scap eu. Nu scap eu. Și-ți fur tot. Dai, mă fac cu diamond. Sabie de diamond, tot. Vrei să le iau pe toate și după aia vă dau muie. Numai muie vă dau după aia. Iau tot din chest. Hai zi! Cam atât cu acest episod, dacă v-a plăcut lăsați un like și ne revedem data viitoare. Pa, Ce pa. vorbești tu? Candy. Candy vorbește. Să zi mă comanda. Slash clear hunger. Stai mă. Ia, dă slash clear. Stai mă. Slash clear și îți face ceva. Slash cum? Clear. Ghiși ce-ți face? Nu face nimic. Nu ești cum făceam mie în alea dacă aveam full diamond. Păi sunt full diamond. Și tu ai skin-ul ăsta și eu l-am. Da? Îl aveam mai nașpa, dar da, Ai zis că-ți cauzi din ăla de polițist. o să-mi caut imediat, o să-mi caut azi. Dacă v-a plăcut acest episod, primul meu episod, lăsați un like, vă pup, la revedere.